Salutare, băieți, și bine v-am găsit aici la un clip de car vlog. N-am mai filmat un car vlog de un an de zile, să-mi bag pula, deci zic să mai facem și noi așa un clip, că am mai făcut și noi niște mici schimbări pe la mașină, cum ar fi un soft, după cum ați văzut acolo și în titlu. Suntem aici cu omul nostru, Adrian, care ne-a împrumutat camera și ne face mereu și poze la mașină și de-astea. Așa că dați și voi acolo un like, să facem și noi 500 de like-uri dacă mai vreți car vloguri din astea. Și în primul rând, dar că am trebuit să mergem să dau și așa o fisă pe mașină, că sincer mi-e cam rușine să o spăl din afară. E un pic cam jegoasă așa, a plouat cu vași pe la noi pe aici, pe în Ploiești. Da, bă, și după cum ați văzut și în titlu, am făcut și noi un soft la mașină, un stage 1, de la 180 de cai. Acum avem vreo 210, o să vă arăt imediat și cum trage, dar mai întâi, după cum v-am zis, mergem puțin la spălătorie să-i dăm și noi acolo o fisă. Bă, sincer, nu cred că vreți să mă vedeți acum ce am pe cap. După cum știți, ultima dată, în ultimul car vlog, am filmat mai mult plafonul, pentru că am în pula mea 1,90 m și mașina asta e foarte joasă. Și da, am mare suport pe cap, zici că-s Pinocchio, ești nebun. Te învârți pe aici pe parcare. Iar? Nu te învârți pe aici. A, păi dar nu pot să mă învârmă, că e tracțiune față și și automat. Spălăm un pic jegoasa asta, că am vrut să trag niște cadre la început cu mașina, dar având în vedere că a plouat cu vaci pe aici, pe la noi, aia e. Și dai pe spumă. Asta e că ăla-i de spumă. Am înțeles. E direct albă, ești nebun? O facem albă. Ce colant, ce astea, băieții. Acum așteptăm un pic, 2-3 minute să acționeze spuma și dăm mare clătire. Dar asta nu are bara de ies pe spate. Nu are bara de ies. Ba da, păi asta e bara de ies, difuzorul ăsta. Păi da, dar... Da, ies line. Păi ies line, dar n-are nici prea să aibă două tobe. Nu, păi aia gen n-are, ce treabă are, aia e la motoare de 3.0. Aaa. Cred că asta e cam cea mai bună spălătorie de la noi, adică curăță cel mai bine. Lângă parc la vest aici, băieții. Sponsor me, please. Gata, băieții, am spălat și noi mașina frumos, putem să o filmăm un pic, tragem niște cadre. Am băgat-o și puțin așa la umbră pentru că e cald de mori, cred că 35 de grade afară, ești nebun. Pentru ăștia care nu știți mașina, n-ați mai văzut-o până acum, este un Audi A5 S-Line. Se pot observa aici bările de S și pragurile. Culoarea este mocha brown, jantele sunt de S5. Din păcate am distanțiere doar pe spate, trebuie să-i pun neapărat și pe față pentru că se vede ciudat. Am distanțiere de 2 pe spate, trebuie să-i pun de 3 pe spate și le pun pe astea de 2 pe față. Eleronul ăsta l-am pus eu, n-a costat mult, a costat vreo 100 de euro. Chiar schimbă total mașina. Fusta de S-Line. Hai să deschidem un pic și capota, să vă arăt și motorul. Bă, băieți, ăsta e motorul, motorină, 180 de cai stock, vedeți, am făcut aici schimbul de ulei, nebunie. Băi, așa sincer nu sunt foarte priceput la mașini, deci nu știu să vă zic mare chestii, de ce să mă cac pe mine să mă dau mare știutori, că nu mă pricep așa de bine la mașini. Mă gândeam să-i pun un colant, dar sincer nu știu sigur dacă merită investiția, pentru că aș vrea să o schimb la anul.
să-mi iau altceva. O vând pe asta, mai pun ceva diferență și îmi iau și altceva. Nu știu exact ce aș vrea să-mi iau. De fapt știu, dar n-aș vrea să vă zic încă. Prefer să fie așa surpriză. Deci nu știu dacă se merită să-mi mai dau un colant. Ziceți și voi acolo în comentarii. Mă gândeam să fac pe live următorul gol. Să punem acolo gol, colant Audi A5. Ce ziceți de treaba asta? Culoarea de pe ea se numește Mocha Brown. E o culoare destul de mișto, dar sincer m-am cam plictisit de ea, având în vedere că am mașina de vreo 2 ani jumate. Dacă ar fi să dau timp înapoi cu 2 ani, sincer, mi-aș lua tot A5, doar că l-aș lua pe motor 3.0, 4 și în 2 uși. Asta e 2.0 în 4 uși și tracțiune față. Astea pe aici le-am făcut negre, astea erau crom. Și cromurile astea la fel, astea chiar vreau să le schimb, pentru că de la spuma, de la spălătorie, s-au făcut puțin cam nașpa, vreau să le schimb, să caut altele. Le-am avut negre și pe astea, dar le-am dezlipit, pentru că nu dădeau bine cu jantele, așa că trebuie să caut să-mi iau altele. Chiar am și găsit la un băiat, dar mi-a cerut vreo 5 milioane pe ele și nu știu dacă se merită pentru niște căcaturi din alea, dar o să mai caut oricum. Bă, mașina, sincer, dacă ai vreo 15.000 și vrei o mașină ca lumea, eu zic că A5-ul e o alegere super bună. Sincer, mie îmi place Audi mai mult decât BMW. Eu întotdeauna am fost fan Audi. Mai bine ți-ai lua un A5 decât un A6. Arată mai bine. Hai să vă arăt așa și pe la interior, cum se vede din afară. Volanul care e custom, scaunele cu Alcantara. Și din spate, mama, hai că direct mi-am uitat asta aici, ma. Aruncă-mă și tu asta. Stai care stai. Avem climă și pe spate, scaunele din Alcantara. Avem folii pe spate, folii pe față, vă rog frumos nu mă opriți, domnul polițist. Bine, foliile pe față sunt legale, sunt doar 5%. În portbagaj avem o grămadă de loc. O să o bag și pe nevastă ta aici. Roată de rezervă n-am. Aia e. Dacă fac pană, Doamne ajută. Ce pula mea, nu merg cu uleiul după mine pentru că nu e benzină, nu mănâncă ulei. De acolo am 2.0 benzină, beleam pula, mergeam cu uleiul după mine. Cam asta e mașina, hai să mergem să dăm și o tură. Să-i dăm puțin în goarnă să vedem cum trag cei 210 căluți. Și Doamne ajută să nu murim azi. Intrați și noi un pic în penis să luăm niște apă, că murim de sete, sunt 10.000 de grade afară. Ce vrei să mai luăm, Adriane? Nu știu, mă, ce vrei tu? Zine aici o vorbă de duh. Nu știu, bă, băieți, că n-au marihuana aici. Unde era unul cu dulciuri la ăștia? Să mă bată tata de nu-mi iau un nou Kinder de ăsta, vrei? Am două Kinder de astea. Niște geleuri, ceva, dar nu știu dacă au de-alea bune, limbi din alea. Îți plac limbile, Adrian? Îți plac? Cum să nu-ți plac? Să le dai. Bă, sincer, pe mine nu prea mă deranjează când intru în magazin, când îmi scanează temperatura, mă deranjează când scanează produsele la ieșire. Bă, lasă-mă, plătesc eu ce ai. Ești nebun. Ce mă, lasă că plătesc eu. Hai, spune-i patru. Hai că mi-am luat bărbat să-mi plătesc. Ți-am zis că plătesc. Ia-ți mă rest. Nu-ți mai trebuie, nu? Nu-i mai trebuie. Gata, băieții, ieșim acum pe DN. O băgăm pe dinamic. Să vedem așa cum trage. Bine, eu de fapt i-am făcut softul, să fiu sincer, acum vreun an, dar ultimul car vlog a fost acum vreun an jumate și de atunci n-am mai filmat niciun car vlog. Și am zis că pula mea, stai mă acolo, nu te băga. Nu te băga că te omor, te mușc. Dar băiatul ăsta tocmai aici a vrut să opresc, să se urce în spate, dar am zis lasă că măcar murim amândoi, ce dracu. Poate se dau și băieții la o parte. Merge acolo la mamă. Hai că ai început. Acolo la asta. Dacă se dau și ăștia la o parte, ar fi ceva. Bă, dar n-am unde să-i dau 0-100, mă. Ce ai, mă? Omul, că nu muri. Dă-te, boss. Dă-te, boss. Sperăm doar să nu ne ia radar acum. Ai, dacă ne ia radar, se mai întâmplă și din asta. Lasă, dracu, mai încet. Ce ai, mă? Bă, ai 160! Mamă, cu cine m-a sit? Dacă vă întâlniți cu ăsta vreodată, să nu vă urcați cu el în mașină. Pe efectiv, e foarte aglomerat la ora asta și n-am pe unde să-i dau efect. Pe ce vrei să-i dai mai tare de... Îi dădeam un 0-200 dacă... Da, mai bine direc pe autostradă.
Da, pe autostradă până la București. Dau vezi dacă sunteți din Ploiești sau aveți drum în Ploiești și vreți să muriți într-o zi, vă dau o tură cu mașina așa pe Moca. Așa, bine că s-a dat domnul. Dă de la o parte că trece furia roșie. Hai mă că se dă la o parte, stai liniștit. Hai mă că ne stai părând. Mamă, stai. Bă, să știți că nu l-am plătit să țipe așa. Bă, dar n-avem pe unde să-i dăm, pula mea, că dacă aveam pe unde să-i dăm ca lumea, era ceva. Dar mă rog, ați prins voi ideea. Ideea e că trage. Poți să faci tot depășire. Nu trage ca un 3-0, da? Trage ce trage pula ca mea. Un 2-0, că trage. Trage ca un 2-0 gustat. Mamă, ce-i pe partea aia când ne întoarcem să moară băieții? Păi, strășnic. Iau pe strășnic direct. Dacă s-a băgat domnul în față. Dă-te la o parte, domnule. Dă-te la o parte dacă nu vrei să mori. Hai că pun băieții frână în față. Haide! Stai de rând, mai în față, în 500 de metri. Bă. Cred că am acum adrenalină pentru 2 ani de zile. Deci, ce ar trebui să mai facem noi? Un thumbnail. Tragem o poză cu camera. Nu aci, bă. Cum nu aci? Mai în față? Mai unde-i Dubai? În alveola Island.